Bun venit la episodul 6 din miniseria Spune Stop amânărilor. În episodul anterior am vorbit despre cele 5 întrebări esențiale care te pot ajuta să ieși din cercul vicios al amânărilor repetate. Ne-am concentrat în detaliu pe 2 dintre ele. Este oare nevoie să fac cu adevărat acest lucru și care este motivația mea să fac acest lucru? Iar la sfârșitul episodului am menționat-o pe cea de-a treia. Cum poți să crezi motivația pentru a face lucrul respectiv? Astăzi aș vrea să mergem mai departe și să vorbim despre această a treia întrebare. Oare cum putem crește motivația? Pentru a crește motivația este nevoie să sapi puțin mai adânc. Și pentru a face acest lucru, o tehnică eficientă este tehnica celor 5 DC-uri. Hai să explorăm cum putem aplica această tehnică folosindu-ne de cele 2 exemple din episoadele anterioare. În exemplul cu alarma, știu că trebuie să mă trezesc la ora 6, pentru că este o zi importantă. La ora 9 am o întâlnire cu un client nou pentru a semna un contract. De aceea este important să fiu punctuală, dar înainte e nevoie să fac micul dejun copiilor și să-i pregătesc de școală. De aceea trezitul la ora 6 devine esențial. Prin tehnica celor 5 DC-uri explorăm mai adânc această situație și dăm niște răspunsuri ipotetice. De ce este important să ajung la ora 9? Pentru că este un client nou și vreau să fiu punctuală. De ce vreau să fiu punctuală? Pentru că punctualitatea este o valoare importantă pentru mine și vreau să transmit încredere clientului. De ce vreau să transmit încredere clientului? Pentru a semna contractul cât mai repede. De ce este oare important pentru mine să semnez contractul cu el? Pentru că îmi poate aduce un bonus substanțial și pentru că este important pentru cariera mea. De ce este important pentru cariera mea? Pentru că în felul acesta pot să mă bucur nu doar de securitate financiară, ci și de bunăstare personală. Dar să vedem tehnica celor 5 DC-uri și în exemplul cu schimbarea anvelopelor de iarnă. Dacă mai țineți minte, era o zi de sâmbătă și nu prea aveam chef să merg la service. La fel ca în exemplul precedent, o să vă arăt posibile întrebări și posibile răspunsuri ca să aflu ce se ascunde în spatele acestei lipse de chef. De ce este important pentru mine să merg astăzi la service? Pentru că am amânat deja o dată și mi-e teamă că voi amâna din nou și din nou până când se va înrăutăți vremea cu adevărat. De ce mi-e teamă de faptul că se va înrăutăți vremea? Pentru că anul trecut am stat la coadă ore întregi atunci când vremea s-a schimbat și a început să ningă. De ce? Care este motivul pentru care am stat la coadă ore întregi? Pentru că cei mai mulți, ca mine, au procedat și au așteptat până în ultimul moment. Așa că mi-am promis să nu mai repet aceeași situație. De ce cred că așteptarea până în ultimul moment pare o soluție bună pentru mine? Pentru că am speranța că pot face lucrurile rapid pe ultima 100 de metri, deși de obicei este foarte aglomerat în acele zile. De ce te pui în situația de a grăbi lucrurile? Pentru că am mai făcut acest lucru înainte, este într-adevăr stresant, dar nu-mi place să planific lucrurile din timp. În al doilea caz, chiar dacă poate motivația nu va crește semnificativ pentru că nu este cu adevărat o urgență ca în primul exemplu, vei realiza că abordarea de a lăsa schimbarea cauciucurilor pe ultima 100 de metri poate duce de fapt la și mai mult stres. Și nu numai atât, vei descoperi că principalul motiv pentru amânarea acestei activități este faptul că nu îți place să planifici aceste activități care sunt mai puțin importante din timp. Data viitoare vom explora următoarele 2 întrebări esențiale pentru a spune mai ușor și mai repede stop amânărilor. Până atunci, ia-ți un moment pentru a reflecta asupra lucrului pe care îl amâni de ceva timp și aplică metoda celor 5 DC-uri pentru a crește motivația. Ne vedem la episodul următor. Hai să redesenăm timpul împreună. Stai aproape!